noi, rătăcitorii, mereu în căutarea drumului cel mai singuratic. Nu începem niciodată o zi acolo unde s-a terminat cea dinainte. Și niciodată răsăritul nu ne găsește unde ne-a lăsat apusul soarelui. Chiar când pământul doarme, noi călătorim, fiindcă suntem semințele unei plante îndârjite și stă în maturitatea și bogăția inimii noastre să fim dați și răspândiți de vânt. A vă potrivi celor mai mărunte dintre faptele voastre seamănă cu a măsura puterea oceanului cu fragilitatea spumei valurilor sale. Iar a vă judeca doar după trecătoarele slăbiciuni e ca și când ați reproșa anotimpurilor eterna lor nestatornicie. Da, sunteți asemenea unui ocean. Și deși corăbii eșuate așteaptă fluxul pe țărmurile voastre, totuși, precum oceanul, nici voi nu vă puteți zori mareele. Dăruiți mult și nici nu știți că dăruiți, pentru că bunătatea care se contemplă în oglindă, până la urmă se pietrifică, iar o binefacere care se proclamă pe sine cu nume dulci, devine rădăcina unui blestem. Dacă aceste cuvinte sunt prea vagi, nu căutați mai mult a le lumina. Vag și neguros este începutul tuturor lucrurilor, iar viața și tot ce e viu este conceput în adâncul cețos și nu în sclipirea cristalului.